Basmul este minunat. E ne descoperă lumii de întâmplări rele sau bune. Și pe înțelesul tuturor ne aduce dramă sau umor, era mai vesel sau mai triști, mai buni, mai răi sau egoiști. Din faptele lor învățăm cum e frumos să ne purtăm. Povestea caprii cu trei iezi, s-o mai auzi acum, nu vrei. De aceea nu mai repetăm și în scena asta noi montăm. Acum vă rog să-i ascultați și singur voi să judecați, să știți că orice asemănare este o pură întâmplare. În pădurea minunată trăia de mult, odată, un iep ce trei capre avea și, Doamne, bine-i mai mergea, că toată ziua poruncea. Și orice poruncă se împlinea, mama capră îl îmbrăca, mătușa îl ospăta, iar bunica îl adormea. Doamne, bine-i mai era. Vino, mamă, de mă îmbracă, caută-mi hainele îndată, că doar nu este dezbrăcat, eu de somn m-am săturat. Vine îndată, eu din malei drag, bine ai dormit? Îmi pare că astăzi ești mult mai mare, parcă cel mai frumosel, dar tu nu te îmbrac singurel. Of, nu știu ce să mă fac, obosit am să te îmbrac, uite că ți-am pus bluziță, pantalonii pufăguța. Și acum mă duc la treabă, că mă așteaptă o grămadă. Tare ești de zândonat, scumpul mamei adorat. Ieltul, neastâmpărat, când se văzu îmbrăcat, ea se pune peste ricat. Ai mătușă repejor, de foame îndată mor, dă mâncare la pătuți, că așa mai tu de micuți. Eu nu-i mai mesteca să nu mă obosesc cumva. Vine mătușica îndată cu mâncarea preferată, mămăliga e căruză, laptele în străchinuță, mură în gură ți-l-o-i da, că ești drag la mătușa, lapte cald și mămăligă. Gura mare, uite așa, să mănânce mătușa, ai mâncat, să-ți șterg boticul, să-ți închid pe piept ilicul, iar acum hai, fugi la joacă. Mult pe gânduri nu a stat, repede l-a mâncat și a plecat la jucat. Toată ziua moinărea, una într-una se juca, însă seara când venea, ieduțul iară striga. Bunicuță, hai odată, zi-mi povestea preferată, leagă-mă să adorm, că nu mai pot de somn. Stai că vine bunii îndată, nu mai așteaptă o leacă, am să spun povestea toată. Și-a s-a scos aia de seară, că-și te legă-n pe picioare și te-a dat nespus de tare. Dragul bun nepoțel, uite, așa gătit îmi pare că ești tare frumușel. Pe mai moale ai pătorit că dormi acum fără frică. Că te scânt un cântece, împletesc un iricel, pentru tine când vei crește și la școală tu vei merge. Nani, nani, puișor, dormi cu buna, dormi ușor. Uite, ca și a dormit, e zișorul drag și mic. Uite așa ziua trecea, iedul nu mai poruncea, însă iată că într-o seară se auzi un glas de față. Scumpele mele surate, eu vă rog acum pe toate să veniți să mă ajutați la sarmale și colaci, că mâine, așa spre seară, iedul mare mi se soară. La ospăț eu vă invit, însă și la pregătit. Pe toate voi răsplăti cum mai bine eu știu. Mâine, chiar în zor de zi, noi la tine vom veni. Te ajutăm cum se cuvine, că doar ne înțelegem bine. Cât privește răsplătii,
ușorul. Eu îi las la îndemână hainele, le ia în mână de pe scaun și se îmbracă. Iar dacă eu fi foame, mititelul găsește pe masă șervețelul, strachina și furculița ca să mănânce fuguța. Haideți dar să pregătim, iar apoi să ne gătim și de acasă să plecăm ca să nu întârziem. Dimineața în zori de zi, când ieduțul se trezi, nici nu coborâ din pat că se pune pe strigat. Mama dragă, hai odată, hai de uite de mă îmbracă. Dar cum nimeni nu venea, iedul mai tare urla. Vulpea, cum pe acolo trecea, mieroasă, așa-i zicea. Îi mai plânge mă, ieduț, că tu așa e ce drăguț. Dacă vei, te îmbrac chiar eu, că doar nu e lucru greu. Hainele de mine, da, uite, tu e îmbrăcat. Iedul proști și cam credul, ia încă hainele în drum. Vulpea s-a dus la un desat și spre pădure a plecat, că și reata l-a furat. Până vine mamuca, mai bine m-aș ospăta. Mă duc și încă, draga mea, adu-mi de mâncare. Dacă nimeni nu venea, el pe jos să tăvălea și cămii cu foc urla, dar un urs cam mâncăcios și de felul băgăcios venea încet pe cărare când auzi de mâncare. Mâncare trebuie mult, frate, o să-l dau pe săturate până o să cazi pe spate. Îți răspunde unde o țin, că eu vin și tot să-l vin. Doamne, doamne, ce belea! Ursul mâncat de rupea. Mămăliga și lăpticul doar i-a deschis apetitul și încă mara a intrat și a mâncat ce a apucat. Apoi pădurea dea s-a pornit-o spre casă. De atât a așteptat, iedul s-a și săturat, iar mușene pelagene a început să dea semne. Bunica a plecat-o, cine s-a dat mâncat? Hai, bunică, de mă doarme, că mi-e fric și mi-e foame. Leagă-mi să adorm, că de atât a plâns, mi-e somn. Bunica ta e plecată, da, de vrei, te adorm îndată. Chiar acum ți-o-i cânta și frumos te-o-i legăna. Pe iedul răsfățat, mititelul alitat, eu te îl voi legăna și pe urmă l-o-i mânca. Cât era adormosit, a fugit cât a putut să scape de răul lup. Pe înserată a venit, gol, flământ și obosit. Caprele deja jeleau toate trei de zori plângeau, dar iedul i-a spus duios. Ia și de state pe jos, vreau să știți de acum așa. Singur mă voi îmbrăca, singur o urmica, iar când seara va veni, tot singur voi adormi. Lăsă-vă mai necăjos, că pe toate vă iubesc. Sper, dragi copii, că o să învățați și voi bine să vă purtați, să n-așteptați să vi serviți, că nu se știe ce pățiți. Să fiți cuminți, ascultători și la părinți de ajutor. Morala nu se lasă așteptată și auziți și de capre cuvântată. Voi, sigur să vă îmbrăcați și la mămin să n-așteptați. Și ca să creșteți voinicei, să mâncați tot singurei. Când mama zice la culcare, voi mergeți fără supărare, că somnul mintea limpezește și trupușorul odihnește. Ha, ha, ha.